Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Aproape a trecut o altă săptămână. E sâmbătă. Cred că sâmbătă asta nu vei avea bonus. E o săptămână plină pentru mine. Și am zis, wow, sâmbătă deja. Dar am ceva care vreau să împărtășesc cu tine. Estera este, cu cât stau și mă uit la această carte, e foarte, cum să spun, mai mult începe să-mi placă această carte, acest caracter din Scriptură. Am ajuns la versetele unde ea se întâlnește cu împărat și am văzut că ea a luat ce trebuie. Nu tot ce putea să ia, dar a luat exact ceea ce trebuia. Și asta pentru că a putut să, cum să spun, să ia ceea ce era esențial. Nu tot ce putea lua ea, dar a luat deci a luat exact ceea ce era esențial, pentru că a știut să asculte vocea unui om, cuvintele unui om, care cu siguranță cunoștea regele mai bine decât ea. A fost o perioadă unde am vorbit despre importanța să ai un Mardoheu. Apropo, unde ești cu căutarea Mardoheu? L-ai găsit? Sau Mardohea ai găsit-o? Am vorbit, e foarte important în viața unui om. Dacă vrei să mergi departe, toți oamenii din Scriptură, dacă te uiți, de exemplu, dacă este un om, sunt câțiva, când citesc din Scriptură, când citesc povestea lor, pentru că povestea lor începe mai târziu, adică adică Biblia începe să vorbească despre ei la un moment înaintat din viața lor. Nu vezi neapărat acel Mardoheu, dar sunt sigur că au avut și ei în viața lor. Deci, este important. Și aici vedem când ea era în afara, să zic, domeniul împăratului, avea Mardoheu. Când a intrat și este ea acum, să zic, în palatul împăratului, ca să zic așa, când intră acolo, acea capacitate care a avut-o, atitudine și capacitate care a avut-o înainte să intre la palat, și anume să asculte de Mardoheu, să fie gata să poată asculta și folosi, urmări, ca să zic așa, instrucțiuni, această abilitate, când a intrat la împărat, vedem că a păstrat această abilitate. Poate când i s-a prezentat lucrurile care putea să ia, gândește-te că la fel ți se prezintă un mare banchet cu tot fel de mâncare. De acel care e un Mardoheu, zice, ia spanac, ia piept de pui fiert, cam asta îți trebuie. Dar tu acolo ai ciolan, ai sarmale, știi, să te limitezi la piept de pui fiert și la spanac.
E o ilustrație doar care vreau să o folosesc, dar îți trebuie o anumită disciplină și îți trebuie să știi să asculti instrucțiuni. Și ea a luat decât, dar mai citesc textul respectiv. Où est-ce que tu es? Estera 2. Așa. Și Biblia zice, când Estera 2:15, când i-a venit rândul să se ducă la împărat, Estera, fata lui Abihai, unchiul lui Mardoheu, care o înfiase, n-a cerut decât ce a fost rânduit de Egai, famenul împăratului și pazitorul femeilor. Estera a capatat trecere înaintea tuturor celor ce o vedea. N-a luat decât ce i-a fost rânduit de Egai, famenul împăratului. Decât ce i-a fost rânduit, nu mai mult. Dar această capacitate, această abilitate, pentru că este o capacitate, abilitate. Sunt unii care nu știu să urmărească instrucțiuni. Pot să le spui, dar nu știu. Pur și simplu. Această abilitate de a fi în stare de a urmări instrucțiuni care a avut-o înainte să intre la palat. I-a fost de mare ajutor când a intrat în palat. De fapt, această abilitate a dus-o să ajungă împărăteasă. Toate erau frumoase. Toate au fost 12 luni scaldate în creme, parfumuri sau știu ce au pus pe ei. Toate. Dar ce a avut de deosebit Estera? Capacitatea de a urmări instrucțiuni. Înainte să ajungă la palat și chiar când a intrat la palat. Și chiar când ajunge împărăteasă, o să vedem mai departe, știa să asculte instrucțiuni de la oameni mai înțelepți. Asta este o capacitate, nu știu dacă capacitatea e cuvântul potrivit, abilitate, atitudine, alege cuvântul care consider că este mai potrivit, dar a fi capabil să urmărim instrucțiuni de la cineva, de la o persoană mai sus, mai ridicat bine. Aici, de fapt, vorbesc mai întâi de cel la care tot am zis că o să ascultam, adică dacă l-am primit pe Domnul Iisus ca Domn și Rege, Domn și Mântuitor, înseamnă că zic o să ascultăm de El. Capacitatea de a asculta instrucțiunile Domnului Iisus și de a le împlini este foarte important pentru noi. Capacitatea de a asculta glasul Duhului Dumnezeu. Domnul Iisus zice, nu o să vă las orfan, o să vă trimit un alt mângâietor care vă va călăuzi în tot adevărul. Această capacitate să putem auzi instrucțiunile Lui și apoi să le împlinim e ceea ce va aduce coroană pe capul nostru. La un moment dat, Domnul Iisus zice, de ce îmi ziceți, Doamne, Doamne, da? Nu faceți ce vă spun. Există diferențe între fan și ucenic. Fan, nu știu dacă există, se folosește asta în limba mea, dar cred. Niște fan a unei, nu știu, celebrități, cineva cunoscut. Cei care sunt fan sunt, cum să zic,
îi plac, de exemplu, când zic fan, înseamnă că atunci când ne place de Domnul Iisus, recunoaștem că e Mântuitorul, recunoaștem că este a fost cineva extraordinar, deosebit și așa mai departe. Ne place să spunem lucruri bune despre el și așa mai departe. Dar dacă nu facem ce zice, suntem fani, nu suntem ucenici. Dar el vrea ucenici. Ucenici ascultă instrucțiuni, înțeleg instrucțiuni și apoi le împlinesc. E o capacitate de care toți avem nevoie. Oare facem ce a zis Iisus? Facem ce a zis Iisus sau nu? Sau doar, da, e Mântuitorul nostru, da, cântăm despre el și așa mai departe, dar instrucțiunile lui? De exemplu, o instrucțiune foarte important pentru noi a zis, mergeți în toată lumea, faceți din toate neamurile ucenici. Facem asta. Fiecare trebuie să răspunde pentru el. Facem asta. Facem asta. De ce apoi zicem, Doamne, Doamne? Există un pericol atunci când, de exemplu, o biserică locală adică se formează, se dezvoltă, e bine organizat, are mai multe departamente, da. Nu știu, e departamentul, nu știu, hai să zicem, e evangelizare, e rugăciune, e grupul, nu știu, de copii, grupul de tineri, și sunt mai multe, cei care vizitează bătrâni și așa mai departe. Ceea ce este un lucru bun. Pericolul este, de exemplu, să fii, nu știu, implicați la copii și să ai impresia că există un grup de evangelizare, ok, eu sunt implicat la copii, unii sunt la evangelizare și fiecare, eu îmi fac parte, mă ocup de copii, ei fac partea lor, fiecare este implicat într-un departament. Asta e în ceea ce privește viața bisericii. Dar toți ucenici al lui Hristos trebuie să aibă ucenici. Nu poți să spui pe eu sunt la laudă, cei de la evangelizare fac, sau cei din grupul de ucenicie, ei se ocupă. Nu, toți. E ca și cum ai zice, ok, eu mă ocup de partea de organizare, dar avem un grup de rugăciune în biserică. Ei sunt cei care se roagă. Sigur, se roagă. De asta nu te scut. Nu trebuie neapărat să fii în grupul respectiv, dar de rugăciune, da, te ocupi de organizare, dar nu ești scutit de rugăciune pentru că zici, las că avem un grup de rugăciune, sunt unii care se ocupă de asta. Eu mă ocup doar să organizez și fiecare cu treaba lui. Nu. Nu există un ucenic al lui Hristos care nu se roagă. Aud unii care zic, evangelizarea nu este darul meu. Alți care sunt în grupul de evanghelizare, asta e darul lor. Darul meu e altul. Nu există, mai auzit probabil spunând asta și o să mai zic din nou, nu există darul de evangelizare. Nu există. Există darul om evanghelist, dar darul de evangelizare ca și capacitate nu există. Până când spui nu am dar de evangelizare, adică
nu am eu acea capacitate deosebită. Nu există. La fel cum nu există darul de rugăciune. Eu nu mă rog, nu am darul ăsta. E o minciună, nu e adevărat. Eu nu am început să mă rog că aveam darul. Știi, într-o zi am fost lovit de fulger, am primit darul de rugăciune. Acum încep să mă rog, mă trezesc la ora cu tare și încep să mă rog. Nu, n-a existat. Când mi s-a deschis ochii la cât de important este rugăciune, m-am hotărât să mă rog. Nu e un dar special. Da? Deci, trebuie să fim foarte atenți. Pentru că de multe ori nu facem ce zice Iisus. Pentru că găsim scuze în modul cum ne-am organizat. Găsim scuze, n-am dar de evangelizare, n-am dar de rugăciune. Și lăsăm asta pentru alții. E o păcăleală, e o minciună de la diavol. Nu zic că o biserică nu trebuie să fie organizată, trebuie să fie organizată. Dar să nu te înșele, chiar dacă nu ești, să zic, în grup de evangelizare, trebuie să-L mărturisești pe Hristos la alții. Chiar dacă nu ești în grupul de rugăciune din biserica ta, trebuie să fii un creștin care te rogi. De ce spuneți, Doamne, Doamne? Și nu face ce spun, zice Domnul Iisus. Ester avea această abilitate de a auzi și de a face. De a auzi, de a înțelege și de a face. Și noi avem nevoie de asta. Am zis că azi nu să fie bonus, așa că o să mă opresc aici. Un bonus de 2 minute ți-am dat, dar mă opresc aici. Roagă-te săptămâna viitoare să continuăm această poveste extraordinară și să descoperim noi comori. Que Dieu te bénisse.